Salutare lume, din nou la o partidă de pescuit, tot pe acumularea sub placul de Barcău. Am spus data trecută că în partida care va urma, deci asta, voi aborda altfel partida de pescuit. Voi pescui la picker, dar în schimb voi pescui cu două lansete de feeder, un cârlig și un peștișor pentru biban sau alt răpitor, clean, știu că cine știe, sau un pitic. Din nefericire, minus 1 grad, deci cu minus 1 grad, arăta la mașină când am venit, este foarte, foarte rece, de aceea o să lansez repede la biban cele două lansete. Până atunci o să pregătesc nada pentru picker și voi pescui aici la picker. Să vedem ce ne rezervă ziua de azi. Poate păcălim ceva pește. Nu se știe, deci s-a răcit foarte tare. Așa că țineți aproape să vedem ce se va întâmpla. Vizionare plăcută. Așadar, am dat start partidei în întregime, pentru că în intro v-am spus că cele două lansete, v-am spus sau nu mi-amintesc, dar le-am lansat mai din timp, până când am pregătit nada, până când am lăsat-o să-și tragă apa, până am instalat pickerul, deci pe toate fronturile sunt pregătit, doar să vină peștele. Nu vă mai prezint același picker, cei care mă urmăriți știți, un picker de 3 metri, pop-up-uri, waftersuri. În schimb, astăzi am adus și râmă roșie de gunoi, râmă groasă de pământ și o nadă de alune tigrate cu TTX. Așadar, aștept primele prezentări. Am început cu râmă, un vânt năpraznic pe lângă frigul care a fost de dimineață și încă este. Puteți vedea ce valuri sunt. Cam asta ar fi. Așteptăm primul pește, prima prezentare. Asta îmi doresc să fie acțiune. Hai, se pare că avem prima prezentare. Se pare că avem prima prezentare și avem primul pește. Ia să mă ridic eu de pe scaunul ăsta, să nu mai se întâmple că îi pierd și să stau cumva așa spre cameră să se vadă mai bine. Se pare să fie ceva. Sigur că vreau să spun că se pare că va fi o partidă oarecum, cine știe. Nu ne exprimăm înainte de termen, dar primul caras pe râmă. Ia să vedem. Râma roșie de gunoi. Nu văd nimic de soarele ăsta, dar sigur, râma roșie de gunoi. Iarăși mă gândeam să pun Techno-Puffy cu vermuș. Dar de ce? Pentru ce? Super! Este activitate, este activitate. Este pește, este pește. Partida devine din ce în ce mai frumușică. Țineți aproape. Ce prezentare violentă!
Avem problemă cu soarele, dar nu contează. Activitatea, activitate. Super. Super, super, super Caras. Și super activitate. Asta este. Nu vreau să mă pronunț înainte de timp, dar data trecută am venit fără râme și să vedem dacă voi reuși să prind mai mult decât data trecută, dacă am și râme. Ia să vedem ce te deranjează. Da, fiindcă nu mai putem deja de soare, deci nu o să avem imagine bună. Îl mai prezint pe ăsta dacă rămâne. Și pe urmă a rămas aici. L-ați văzut, nu? Începe iarăși aceeași treabă ca și data trecută. Îi aducem până la mal și la mal fac figuri. Bibanul nu vrea la peștișor. Am ceva râmă groasă, cum am spus, și o să pun eu o râmă groasă pe fiecare. Să vedem, poate preferă râma groasă Bibanul. Până atunci ne mai distrăm la Caras. O să vă mai prezint pe ăsta și pe urmă sper să-l prezint. Nu ca și pe celălalt care s-a dus. Da, frumos. După care o să întorc camera în partea cealaltă, să nu ne mai deranjeze soarele și o să avem o imagine mai bună, mai clară. Frumos Carasul. Deci râma roșie de data aceasta își spune cuvântul. Așadar am pus, cum am spus mai înainte că o să procedez, am pus râmă groasă pe cele două lansete pe care au fost peștișori, pe lansetele de feeder. N-a vrut bibanul la peștișor, s-ar putea să vrea la râmă sau altă specie. Continuăm la picker. Este imediat ora 11 și încă n-am reușit să dau jos echipamentul ăsta de pe mine. Încă este rece și vântul ăsta este foarte aspru. Haideți să mai prindem ceva pește. Am zis că nu o să mai filmez până când mut camera, dar se pare să am un exemplar mai frumos și cum să nu-l filmăm? Cum să nu-l filmăm așa exemplar? Cum să nu filmăm așa exemplar frumos? Deci o să revin numai cu excepții. Deci, ca să vedeți ce înseamnă două momeli diferite, două partide diferite. Deci parcă astăzi i-a înnebunit râma roșie de gunoi.
momeli diferite, partide diferite, rezultate diferite, super Caraș. Iarăși repet, am zis că nu mai filmez până când o să avem. Asta este. Acum este momentul. Acum este momentul și trebuie să filmăm când este ce filma. S-ar putea, după ce întorc eu, cum am zis, camera, să fie lumină pe zona de activitate, să nu mai fie activitate. Dar de reținut, cum am spus, momeli diferite de cârlig, rezultate diferite. Deci râma roșie de gunoi, astăzi văd că le asuce mințile. N-am cum să nu filmez. N-am cum să nu filmez. N-am cum să nu filmez așa ceva. Nici nu pot să-mi dau seama ce, dar e foarte agresiv. Nu știu dacă nu este Clean sau Scobar. Nu, este. Și nu folosesc minciocul. Este super Carasul. Deci, fără supărare, dar încep să crească. Deja trec de 25 spre 30. Super. Cum v-am spus, râma roșie văd că, doar că, ce să vedeți? Să vă spun? Mai am câteva firicele de râmă. N-am pus multă că am zis că poate. Odată vreau pop-up-uri, odată vreau tehnopufi cu viermuș, dar de data aceasta a venit frigul, văd că le trebuie ceva să miște și am să vă arăt imediat cum pun râma pe cârlig. Am mai pescuit eu așa în câteva partide, dacă vă amintiți, cei care ați văzut, cu râma agățată într-un singur punct. Și nu prea mișcă ea acum așa cum ar trebui, dar se supără imediat și e imposibil să-i reziste Carasul. Deci agățat într-un singur punct. Așa, am mai pescuit eu, cum v-am spus, într-o partidă sau două tot la picker și a dat foarte bune rezultate. Încercați și voi să vedeți. Acum a apucat-o dansul. Priviți? După ce deci în apă este imposibil să nu pună botul Carasul când face așa ceva. Haideți să vedem. Nu știu ce s-a întâmplat aici. Habar n-am. Dar avem ceva pește. A fost o trăsătură foarte violentă. Nu sunt curios. Este biboan? Sau ce este? Pe râmă groasă. Stau în fața camerei. Pardon.
Ia să vedem noi ce avem. Oh, super carasu. Super carasu pe râmă groasă cu montură cu teu pentru biban. Am zis că pun. Am zis că pun râmă groasă în loc de... Deci tot, până la urmă, tot râma face treabă. Super. A început iarăși vântul mai tare. Am mutat camera să avem imagine clară. Să avem imagine clară pe super partida asta. Până în prezent, super. Super. Nu știu cum o să mă descurc cu râmele roșii, dar o să fac tot posibilul să mă descurc cumva. Mai am câteva firicele. Nu doar la pop-up se iau carași frumoși. De aceea trebuie încercat, numai că ne-am făcut destul de comozi. Pescuim să nu ne murdărim pe mâini, pop-up-uri, waftersuri, etc. Dar uitați că sunt zile și zile când râma face diferența. Sau viermușii, sau cine știe ce. Să nu spunem că n-am prins și biban. Dacă tot am pescuit și la biban, a venit și bibanul pe râmă. E micuț săracul, îi dăm drumul să crească, să-l prindem când va fi voinic. Nu este rănit rău, așa că îl vom elibera și să vii când vei fi mai mare. Am prins și biban. Amatorii de pescuit la pop-up-uri și waftersuri, printre care mă număr și eu, nu subestimați râma roșie de gunoi. Când nu funcționează pop-up-urile și waftersurile și tehnopufii, puneți o râmă roșie de gunoi în cârlig, lăsați-o să danseze, să facă balet și veți avea surprize. Priviți! Deci, repet, amatorii, printre care mă număr și eu, de pop-up-uri și waftersuri, nu subestimați râma roșie de gunoi, pentru că este când funcționează și, cum am spus, îi zăpăcește. O agățați așa într-un singur punct, cum v-am arătat, lăsați-o, cum am spus, să danseze, să vibreze în cârlig și surprizele apar. Din câte observați și voi și auziți, și eu în plus față de voi și simt, vântul este din ce în ce mai puternic, mai rece. Este ora 12:40. Am avut super activitate, ceea ce îmi doresc de la fiecare partidă. Nu îmi doresc, știți voi bine care mă urmăriți, cantități, recorduri, anumite specii și așa mai departe.
o să încerc să-mi prind peștele de onoare. Nu că n-aș mai sta, dar îmi ajunge. Dacă o să pot să prind peștele de onoare, o să vi-l prezint, după care o să-mi strâng lucrurile și ne auzim la final. Cei care sunteți pentru prima dată pe acest canal, dacă v-a plăcut ce ați văzut astăzi și vreți să vedeți partide din trecut, din viitor, aveți acolo butonul pentru abonare, îl atingeți, este gratuit, atingeți clopoțelul pentru notificări să primiți în timp real postările mele și o să vedeți, cum am spus, partide din trecut, din viitor. Haideți că am reușit să prind și peștele de onoare despre care vă spuneam. Aș mai sta, dar ajunge. Să încheiem cu un frumos pește de onoare. Haideți să vedem ce am reușit astăzi. Ia priviți. Ia priviți cât caras și ce caraș. Râma roșie, cum am spus, i-a înnebunit. Toți sunt frumoși, unul și unul. Uitați, uitați, caras frumos, super partidă. Încheiem aici iarăși o partidă de pescuit, o partidă super, super, super scurtă, până la ora 12:30. De la ora 9 și ceva v-am prezentat ce am prins. A fost prezentare, înțepare, drill-uri. Așadar, dacă v-a plăcut ce ați văzut, nu rămâne decât să vă abonați. E gratuit. Dați un like, un dislike și, bineînțeles, fiți mai activi în comentarii, cum am spus. Până data viitoare, vă doresc pescarilor fire întinse și tuturor multă, multă sănătate. Numai bine!